Hei, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou video. Azi o să facem un clip mai special pentru că avem aici o hartă foarte ciudată din câte văd. Adică sunt aici niște corturi, cred că sunt astea. Aici niște case, corturi lipite de case, case goale. Da, ăsta felul de prostii. Da, dacă mai vreți să vedeți clipuri de genul acesta, nu uitați like. Astăzi avem aici o mapă, că se numește Pizzeria Bântuită. Și nu e neapărat o mapă, e mai mult un fel de hartă care e un fel de să explorez, înțelegeți? Și da, o să mă dau pe survival pentru că regulile jocului mi le-au dat înainte să încep. Zice să fii pe survival și cam astea. Aici vedem, haideți să vedem prima dată ce e aici. Văd că aici este un fel de mini sătuc, ca la eschimoși. Că știți că și eschimoșii fix stau în corturi de astea. Da, mamă, ăsta e fain cortul. Deci cred că stă regele satului. Ai, șmecher. Și cred că aici stă... În casele astea stau regii supreme ai satului sau împărații satului. Da, mă rog. Asta cred că e mașina satului, sincer. Uitați, acolo văd că este ceva. Să zicem că asta o să fie acum mașina noastră, ca să ne deplasăm puțin mai repede. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Mamă, dar cum ies? O secundă, oameni buni. Așa. Vai, dar cum ies? De asta cum ieși? Uitați, mai este de asta. Perfect. Da, bun, haideți, oameni buni, să mergem acolo, să vedem. Uite, de la și văd chestii. Nu știu ce e asta, sincer. Mamă, știți de ce mă aduce aminte casa asta? De casa aia care am făcut-o în... Mamă, dar chiar mă aduce aminte chestia asta de aia care am făcut-o în... Știți că am făcut animație creepy la pizzerie. Facli. Scuzați, m-a intrat cineva în cameră. Uitați, hai să vedem ce e și aici. Ce oare o să fie asta? Uitați aici. What? Asta cine-i? Mamă, are 3 dușmechere. Fiți atenți aici. Mi se pare foarte ciudat. Mi se pare ciudat. Scuzați-mă, m-am întrerupt puțin. Mi se pare foarte ciudat chestia asta, vedeți? Nu înțeleg de ce sunt două de astea. Ok, oameni buni, stați că mai văd și eu ceva pe aici și revin. Ok, oameni buni, aici cred că am găsit un fel de sală de jocuri sau... Nu prea îmi dau seama, dar cred că ceva sală de jocuri. Asta oare nu trebuia să fie un copil? Probabil că omul care a făcut artă a pus un copil și a crescut de... Dar eu zic că asta e o sală de jocuri sau... Aoleu, sorry. Eu zic că asta e o sală de jocuri sau o de asta de 9D, știți? Da, una din două. Acolo sus, nu știu ce, nu m-am dus, mergem împreună. Te vedeți acolo sus. Poate să fie ceva. Din câte am auzit din descrierea hărții, asta e un... Ia, ce scrie aici? Înghețată. Pe bune. Din cât am auzit din descrierea hărții, e o pizzerie asta, cică. Mamă, intra zombie. Mergeți afară. Bă, nu zis să pun pe peaceful. Poate e ceva cu monștri, cine știe. Apoi văd că nu aici se termină harta, văd că mai sunt ceva construcții mai încolo, că mai este și drum. Mamă, dar ce rău e pe ăștia să mori. E prea greu, bro. Bă, de-aia am dat deja o grămadă de hituri. Să vă arăt că, vedeți, asta nu e ultima așa ceva deja incredibil. Știți ceva? Creative.
Netherite sword și gata. Haideți să vă arăt că mai este drum încolo, nu este ultimul drum, stați să vă arăt. Fiți atenți. Aici sunt monștri. Bă, calul meu s-a dus. Uitați, vedeți? Uite, mai e acolo ce am văzut. Uite, vezi? De acolo am venit noi. Și pe aici nu am fost. Nu lăsați că o să mergem și acolo. Dar prima dată haideți să explorăm toată pizzeria asta. Haideți totuși să vedem ce e aici sus, că stare curios. Cred că e ceva jocuri sau cinema poate fi. 3 camere. Haideți să intrăm. What? Ah, lol, astea cred că sunt camere de hotel. Ia. Da, sunt camere de hotel 100% și sunt diferite. Am asta e cea mai faină. Wow, asta chiar e șmecheră. Și baie. Da, astea sunt camere de hotel, 100% sunt camere de hotel. Asta ce-i? Asta are și duș. Da, destul de șmecher. Acum haideți să mergem să ne continuăm drumul, să vedem și acolo, nu știu ce era bunkerul ăla. Alo, stați că cred că mă dă reclamă. Harta asta e cu reclame. Știi că ești la timpul potrivit, în locul potrivit. Bun. Am apăsat de o grămadă de ori pe X-ul ăla și nu a ieșit. Da, uită-te și tu acum, deja exagerat. Unde să uită-i? Aoleu. Na bun, haideți să ne luăm calul și să fugim. Alea erau niște camere de hotel, sincer. Haideți să mergem să ne continuăm drumul. Cred că sătucul ăla era... Uitați, asta e următoarea oprire. Dar mai este drum, mai este o grămadă de drum, uitați. Este ceva acolo. Ok. Probabil că e alt cameră de hotel sau ceva care aparține tot de pizzeria asta. Asta e o închisoare, cred că. Mă gândesc dubios. Dar e plin de zombi pe aici. Stai să iau niște mâncare. Bun. Mă dau pe survival. Apropo, nu știu de ce se numește clip. Cred că ați văzut acolo cum se numește harta. Așa se numește clip. Oh my god. Dar nu știu ce e cu închisoarea asta. Mergem mai departe, nu-i nimic interesant la ea. Vreau să mă duc acolo. Cred că acolo să... Dar cred că mai este și după la drum. Mai este oare? Hai să vedem. No, haideți să terminăm. Dar haideți totuși să vedem și asta. Poate fi un spital? What? Destul de ciudat. Cred că e un spital, sincer. Da, sigur e un spital. Da. Și uitați, oameni buni, haideți să mergem înapoi la sătuc și cam atât au fost cu clipul. Da, destul de dubioasă harta asta, dacă mă întrebați pe mine. Adică cel mai dubios lucru mi se poate închisoarea asta pusă aici în mijlocul pustietății, nu știu ce caută. Probabil că e un easter egg sau ceva acolo, dar acum nu mai am chef să mă duc. Sau probabil, hai bă, totuși să sărim pe acoperiș, că poate de-aia au pus calul acolo, să putem să sărim pe acoperiș. Ia. Că oare stare calul ăsta pe acoperiș? Sare. Uitați, vedeți? Am fost sigur că e aici ceva. Nu. Mamă, că nu-i nimic aici. Dacă auziți sunete pe fundal, vă rog să mă iertați și... Da, m-am cam prins aici, nu prea am cum să scap.
să mă dau pe creativ. Bă, dar și am fost sigur că e ceva aici sus. Creative. Uitați că... Bun. Acolo era un fel de easter egg. Trebuia să pun un ce sau ceva. Mi-e place drumul ăsta, sincer, așa. Măcar știi pe unde să te ghidezi, știi? Cred că de-aia l-a făcut omul. Că dacă n-ar fi drumul ăsta, aș fi văzut închisoare și mi-aș fi dus înapoi, n-aș fi văzut că și spitalul ăla acolo și apoi ar fi fost nașpa să-l pierdem, înțelegeți? Ok, acum mergem de la pizzerie la casa asta ciudată. Bă, dar știți de ce mi-aduce aminte casa asta de... de clipul ăla cu pizzeria vântuită, știți? Aia cred că era. Cred că omul ăla a văzut clipul ăla. Uitați, și aici mi se tucu. Numai că la pizzeria vântuită aici scria subscribe. Acum era ciudat să scrie subscribe. Bun. Haideți totuși să vedem și în casele astea, că n-am văzut chiar în toate. Mamă, sper să nu dau un cal, că dacă dau un cal s-o dus. Bun. Aici ce-i? Grămadă de paturi puse, dacă totul sunt paturi. Da, oameni buni, dacă v-a plăcut clipul de astăzi, nu ezitați să dați like, share și subscribe și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!